Sunt rețete care îți rămân la suflet de la prima îmbucătură, iar aceasta este una dintre ele. Este una din acele combinații magice care te va face să te întrebi de ce n-am încercat-o mai devreme. Ai nevoie doar de câteva ingrediente, puțină răbdare și cu siguranță vei vrea porție dublă. Stai până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Pentru început vom avea nevoie de 5 cartofi potriviți pe care îi decojim și îi spălăm foarte bine, după care îi tăiem pe jumătate, iar din fiecare jumătate vom scoate cubulețe, nu foarte mari, însă nici foarte mici, exact așa cum vedeți pe imagine. Apoi punem cartofii tăiați într-un bol mai mare, peste care adăugăm apă și îi lăsăm aici 5 minute. În așa fel va mai elimina din excesul de amidon și nu vor înghiți foarte multă grăsime la prăjit. După ce i-am scurs foarte bine, punem o tigaie la foc în care adăugăm 3 linguri de ulei și o lingură foarte plină de unt. Lăsăm ca untul să se topească și să se încingă odată cu uleiul, după care adăugăm cartofii care s-au scurs foarte bine și îi vom prăji la foc moderat până când vor fi rumeni pe toate părțile, iar din când în când nu uităm să amestecăm în tigaie. Dacă nu doriți să prăjiți cartofii la tigaie în grăsime, puteți să-i faceți la cuptor sau la friteza de aer cald. Cât timp se prăjesc cartofii, vom toca mărunt jumătate de ceapă. Dacă vă place cu mai multă ceapă, puteți să tocați și una întreagă. Vom mai folosi și 2 căței de usturoi pe care tot așa îi vom mărunți foarte bine și de asemenea jumătate de ardei gras roșu pe care prima dată îl vom tăia în fâșii late și lungi, iar apoi vom scoate fâșii subțiri, exact așa cum vedeți pe imagine. Iar după ce cartofii s-au rumenit foarte frumos, îi scoatem cu ajutorul unei palete din tigaie și îi scurgem foarte puțin. După cum vedeți, încă a mai rămas ulei în tigaie. Aici vom adăuga acum legumele pe care le-am tocat înainte. Peste ele punem și un praf de sare și le călim timp de 3-4 minute la foc moderat, amestecând din când în când pentru ca usturoiul să nu se ardă. Apoi adăugăm carnea tocată. Eu am folosit 600 de grame de ceafă de porc tocată, însă puteți să folosiți și mixtă sau de pui, fiecare ce dorește. Amestecăm foarte bine în timp ce vom găti carnea și o aplatizăm ușor cu lingura pentru a nu se forma cocoloașe. Știți că, carnea tocată la temperatură înaltă tinde să se formeze în cocoloașe. Adăugăm și sare, aproximativ un sfert de linguriță, piper măcinat după gust și continuăm să gătim carnea timp de aproximativ 7-8 minute și nu uităm să punem un praf de sare și peste cartofii pe care i-am prăjit înainte. Îi amestecăm așa cu bolul și îi dăm deoparte. Iar după ce carnea s-a gătit puțin și și-a schimbat culoarea, adăugăm și 2-3 linguri de pastă de roșii, o încorporăm foarte bine în compoziție, iar pentru un gust extraordinar de plăcut, adăugăm 5-6 linguri de vin alb. Dacă nu vă place, îl puteți înlocui cu apă. Mai gătim carnea timp de aproximativ 10 minute sau până când lichidul se va reduce complet și se va evapora și alcoolul din vin. Iar cât timp se termină de gătit carnea, ne ocupăm să pregătim și sosul beșamel. Punem altă tigaie la foc în care adăugăm o lingură de ulei și o linguriță de unt. După ce acestea s-au topit, adăugăm o lingură foarte plină sau cu vârf de făină. Amestecăm foarte bine până când aceasta s-a dizolvat și o gătim timp de 2-3 minute. Focul trebuie să fie la moderat, iar apoi adăugăm deodată o cană foarte plină de lapte sau 300 de ml. Amestecăm bine cu o lingură sau cu ajutorul telului și gătim sosul timp de aproximativ 5-7 minute la foc moderat. Adăugăm sare și piper după gust. Și de asemenea, dacă vă place, puteți să răzuiți și puțină nucșoară pentru o aromă cât mai plăcută. După ce beșamelul este gata, îl dăm deoparte și începem să asamblăm mâncarea noastră. Avem nevoie de un recipient apt pentru cuptor, în care vom adăuga cartofii. La baza acestuia îi distribuim bine pe toată suprafața. Apoi punem pe deasupra și compoziția cu carne tocată și legume, o întindem uniform cu ajutorul unei spatule, iar apoi pe deasupra vom distribui sosul beșamel pe care l-am făcut înainte și încă este fierbinte. Îl întindem și pe acesta foarte bine cu spatula pe toată suprafața și acoperim totul cu aproximativ 250 de grame de cașcaval ras. Eu am folosit din două varietăți,
pentru a-i da un aspect cât mai plăcut mâncării. Iar la final se poate decora cu câteva fâșii de ardei gras roșu, după care o introducem la cuptor la 200 de grade Celsius pentru aproximativ 20 de minute sau până când cașcavalul s-a gratinat foarte bine. După ce am scos-o de la cuptor, presărăm pe deasupra puțin pătrunjel verde tocat mărunt, o lăsăm să se odihnească 5 minute, după care o putem porționa și servi. Trebuie să vă spun că are un gust extraordinar de plăcut, neapărat să o încercați și voi. Noi am servit-o alături de castraveți murați și este un adevărat deliciu. Vă aștept să-mi spuneți în comentarii cum vi s-a părut această rețetă, iar dacă v-a plăcut, nu uitați să-i dați un like și totodată să o distribuiți și cu prietenii voștri. Apăsați și butonul de urmărire pentru a fi la curent cu toate noile publicații. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept și la rețeta următoare. Numai bine tuturor!